Păi da, să-i comenteze să intre cu tine. Ia uite, cineva încearcă să spargă contul de Instagram. Încerc. Mă, și eu am o parolă cu X cu linii, cu underscore-uri. Cu... Tu? Da, îți dai seama, că mi-au spart odată. Când eram în liceu, mi-a spart parola și au apărut țățele mele pe internet. Și acum le dau de bunăvoie. Frate, dar alea s-au dus și nu mai vin. Dacă le și sun. Mai lăsă bărbații. Nu mai apăsați pe ecran, nu mai trimiteți nimic. Hai, ce faci? I never been with a bag. Dacă s-a dus, nu știu ce treabă are și spune să ne duc acasă. Deci mi-a făcut, Frate, dar unde v-a lăsat? nu știu, suntem la Cortina. V-a lăsat pe drum, gen, sunteți afară? Suntem în mașină, gen, și el nu știu unde e. Păi furați mașina, frate, a luat cheia? Am lucrat să ducem niște acte. Păi și-a luat cheia? Nu știu. Păi învățați și voi să conduceți, una din voi, tu știi să conduci. E manuală sau automată? A? Știi, Ana? Păi știți amândouă că și tu ai mai condus. Hai, furați mașina, frate, și hai să o duce repede, acum la vândut. Că Voi vedeți, mă, că Sebi e cel mai tare bărbat. Fetelor. Mai e ce acolo? Ce mașină are? Da, e Eu pe sunt la aici. cu Sebi și voiam ca să vă arăt lui Sebi, că vrea și el o gagică și voiam să alegă din voi două. Zici să vină la tine. Sebi e în Buzău. E în Buzău, iau. E în Buzău? Da. E Buzău. Bag. Haide, veniți mai repede, că vreau ca să vă prezint. Bine, haide. Haide, pa. Gata, ți-aduc două gagini, Sebi. Mulțumesc. Bă, Surioara nu mea. pot de niciuna, dar sunt frumoase amândouă. Nu contează. Își pun perucă. I'm fly. I'm super fly. I'm super fly. De ce erai supărat, frate? Te-am zis. Nu mă glumesc, mă, s-o obosi rău de tot. Frate, de ce mi-a arăți cum stau crăcănată? Nu ți-ar fi rușine. Ce, mă? Ești că-s copil mic că mă ții așa. Dar tu care voie să te culci? Proastă idee. Vrei să ne dăm cu ceva? Hai că ne dăm cu fetele, când vin fetele. Vrei? Hai că dați cu ce ți-a plăcut. Nu mai apăsați, nu mai apăsați. Du-te, te pup, hai. Da, mă, da, altceva. You can tell me I'm fly. Uite, bă, ce scriu. Da, da. Acum e lumea fericită, frate. Toți sunt fericiți. Zici că sunt la meci, a dat gol Franța, să mă Alexana. N-am ți-te, dar o să-mi pun. Și o să ai puțin să stai. Bă, și să nu vreți mie bani de țâțe cipi? Ba da. Păi dă-mi o dată, frate, că vreau să mă duc să mi le pun. Cât costă? Cât costă în total? Păi 3500, dar o să-mi plătesc numai spitalul acum și restul îi dau când vreau eu. Îi lejer cipi. Gen, am deja 6-700 puși deoparte. Și mai dai tu 500. Gata viața mea. Gata? Da. Bun. O să fac programare. Bine? Mai cotizez și eu 500 pentru plăcerea lui Cipi.
Abia aștept să-mi pun țâțe. Nu mai pot. Sunt work investment. Și după aia mă apuc de Only. Îmi faci reclamă la Only? Normal. Cine credeți că manageriază contul de OnlyFans? Îmi faci poze pentru Only? Doamne ferește, cum să nu? Să fiți gata, fac ride-uri de-alea. La ea pe OnlyFans, te nebun la cap. Dor, frate. Păi stai, frate, să văd dacă sunt și că lumea dacă face live. Ce zodie Sebi, sunt leu. Ghici ce? Și eu la fel. 2 lei. 2 lei. Cam ieftine. 2 lei. Nu mamacita. Stai așa Deci- pe care vine, intru pe live la al meu. Păi și eu ies după live. Bine viețile mele, vă